În acest material vă vom prezenta două studii de caz din România, și anume o stație de tratare a apei și o stație pentru epurarea apelor uzate municipale. Primul studiu de caz se referă la o stație de tratare a apei în vederea potabilizării din municipiul Iași. Sursele de apă utilizate pentru tratarea apei sunt formate dintr-o sursă de apă de suprafață și anume râul Prut și o sursă de apă subterană și anume Timișești. Sursele naturale pentru alimentarea cu apă a centrelor populate și industriilor se disting între ele prin caracteristici calitative, regimul de curgere și posibilități de captare și tratare. Procesul de tratare a apei pentru potabilizare poate varia în funcție de locație și de sursele de apă, dar principiile de bază rămân aceleași. Tratarea apei pentru potabilizare are rolul de a îndepărta impuritățile și contaminanții, precum și de a asigura că apa este sigură pentru consumul uman. Este supravegheată de reglementări stricte pentru a se asigura că standardele de calitate a apei sunt respectate. În stațiile de tratare a apei în vederea potabilizării, întâlnim următoarele tehnologii de tratare convenționale și avansate. Și, bineînțeles, poluanții reținuți pentru fiecare treaptă de tratare. Reținerea pe grătare și site, respectiv deznisipare sedimentare, aici sunt reținute solidele de dimensiuni mari sau în suspensie. Apoi avem aceste tehnologii convenționale de tratare, cum ar fi coagularea, flocularea, filtrarea, dezinfecția cu clor, unde sunt eliminați compuși organici dizolvați, solidele în suspensie și microorganismele. Coagularea și flocularea implică adăugarea de coagulanți chimici, cum ar fi sulfat de aluminiu sau clorură de fier, pentru a ajuta la aglomerarea și separarea particulelor solide din apă. Sedimentarea. Apa este lăsată să se așeze într-un bazin de sedimentare sau clarificare, unde particulele grele se depun pe fund și sunt eliminate din apa curată. Filtrare. Apa trece printr-un mediu filtrant, cum ar fi nisip, cărbune activ sau membrană, pentru a îndepărta particulele și impuritățile mai mici. Printre tehnologiile avansate de tratare amintim adsorbția pe cărbune activ, procesele de membrană, aerare, oxidare și altele. Aceste tehnologii sunt utilizate cu scopul de a elimina poluanții prioritari din apă, sărurile dizolvate și compuși cu fier și mangan. Câteva imagini reprezentative de la stația de tratare a apei din municipiul Iași. În acest slide vom urmări un material realizat de către compania Apa Vital cu privire la obținerea apei potabile în stația de tratare de la Iași.
Cel de-al doilea studiu de caz îl reprezintă o stație de epurare a apelor uzate municipale. Stațiile de epurare contribuie la eliminarea poluanților generați de municipalitate și industrii și la minimizarea efectelor negative asupra calității mediului și a sănătății umane. Însă, acestea prezintă și o serie de dezavantaje, cum ar fi înregistrarea unor costuri mari de funcționare și operare, generare de nămol și gaze cu efect de seră și faptul că necesită suprafețe mari de teren. În acest slide este prezentată schema tehnologică a unei stații de epurare a apelor uzate municipale, care include următoarele etape. O etapă de preepurare, în care procesele fizice servesc la eliminarea substanțelor solide de diferite mărimi, epurarea primară, care permite o primă reducere a substanțelor organice și a materiilor în suspensie, apoi avem epurarea secundară folosită pentru a elimina materia organică biodegradabilă, utilizând acele procese biologice, și, nu în ultimul rând, o treaptă de epurare terțiară, care face referire la procese înainte sau după tratamentul biologic, procese care permit realizarea unei îmbunătățiri suplimentare a eficienței stației de epurare și a calității efluentului. Sustenabilitatea unei stații de epurare a apelor uzate municipale a fost evaluată utilizând un soft denumit ECAM Tool. Stația de epurare a apelor uzate municipale, considerată în acest studiu, deservește o populație rezidentă de aproximativ 300.000 de locuitori și are un debit zilnic de apă epurată de peste 100.000 de metri cub pe zi. O schemă generală a stației este prezentată în acest slide. După cum se poate vedea, în cadrul acesteia se realizează atât producția cât și valorificarea biogazului și se recuperează energia. Stația de epurare a apelor menționată are o structură complexă și utilizează diverse etape și tehnologii pentru a epura apa uzată și pentru a elimina impuritățile și poluanții din ea. Astfel, avem această etapă de pretratare utilizată pentru a îndepărta impuritățile mai mari, cum ar fi resturile solide, nisipul sau alte materiale sedimentabile. Acest lucru ajută la prevenirea blocării sau deteriorării echipamentelor din etapele ulterioare ale procesului de epurare. Sedimentarea primară, unde particulele mai grele se așează pe fundul bazinului, aceasta duce la separarea și eliminarea impurităților solide mai mari. Tehnologia cu nămol activ. Nămolul activ este un proces biologic în care bacteriile sunt utilizate pentru a descompune substanțele organice existente în apa uzată. Nitrificare, denitrificare. Acesta este un proces crucial care implică transformarea azotului din compuși amoniacali în nitrați, urmată de denitrificare, care reduce nitrații la azot gazos. Aceste procese ajută la reducerea concentrațiilor de azot din apa uzată. Apoi urmează o etapă de sedimentare secundară, unde apa epurată este mai apoi direcționată către un bazin de sedimentare secundară, unde se separă particulele fine și flocoanele rezultate din procesele de epurare. Nămolul rezultat este transformat prin digestie anaerobă în biogaz. În urma studiului efectuat, s-a constatat că principala sursă de gaze cu efect de seră este utilizarea energiei electrice și că etapa de epurare a apelor uzate este principalul generator de gaze cu efect de seră, fiind urmat de etapa de colectare a apelor uzate și ulterior de deversarea apelor epurate. Etapa de epurare are cel mai mare consum de energie de aproximativ 82%. Populația deservită este în proporție de 87%, însă odată cu creșterea acestui procent, se va putea diminua și deversarea apelor neepurate direct în apă sau în sol. Așa cum se poate observa în figura din partea dreaptă, contribuția principală în ceea ce privește emisiile de gaze cu efect de seră este dată de procesul de epurare cu aproximativ 51% metan, deoarece în cadrul stației de epurare se obține biogazul prin digestie anaerobă. Cea de-a doua contribuție principală în ceea ce privește emisiile de gaze cu efect de seră se datorează consumului de electricitate utilizat, care a fost calculat ca fiind cantitatea de electricitate consumată din rețea în toate procesele utilizate. Cea mai mică contribuție este reprezentată de protoxidul de azot provenite de la apa netratată și în creștere există o anumită cantitate de metan provenit de la apa neepurată.
În ceea ce privește costurile de gestionare a stației, doar 11,7% se datorează consumului de energie electrică. Acest lucru se datorează faptului că o mare parte din energie este recuperată din biogazul produs. Diferența de 88,3% se datorează utilizării agenților chimici, salariilor angajaților și alte cheltuieli precum întreținerea instalațiilor. Cel mai mare consum de energie se utilizează pentru epurarea apelor uzate în proporție de 90%, iar diferența se consumă pentru colectarea apelor uzate. Indicatorii de performanță energetică a stației de epurare considerate în acest studiu sunt prezentați în următorul tabel. Și anume, putem vedea că pentru consumul de energie pentru etapa de epurare a apelor uzate avem aproximativ 0,18 kWh pe metru cub. Consumul de energie consumată pentru 1 kg de materie organică exprimată prin indicatorul consum biochimic de oxigen este de 0,98 de kWh pe kilogram de materie organică. Energia electrică produsă din energia disponibilă în biogaz este de 100% și biogazul rezultat din masa eliminată reprezintă 0,11 normal metri cubi pe kilogram de materie organică eliminată. În ultimii ani, conceptul de sustenabilitate al stațiilor de epurare a apelor uzate a evoluat semnificativ. Ca urmare, s-au implementat numeroase îmbunătățiri în ceea ce privește epurarea apelor uzate, dată fiind importanța incontestabilă a apei ca resursă valoroasă. Unul dintre aspectele cheie este considerat reducerea consumului de energie. În acest slide sunt prezentate diferite opțiuni pentru a optimiza eficiența energetică a stațiilor de epurare pentru fiecare etapă, și anume colectare, epurare, respectiv deversare. Printre opțiunile prezentate se numără utilizarea unui sistem de pompare eficient care să minimizeze consumul de energie, îmbunătățirea eficienței energetice a echipamentelor de aerare pentru a asigura un consum mai redus de energie în procesele de epurare a apelor uzate, optimizarea procesului de digestie anaerobă pentru a valorifica eficient materiile organice și a produce biogaz, care poate fi utilizat ca sursă de energie. Și, în ultimul rând, integrarea surselor de energie regenerabilă în stația de epurare, cum ar fi panouri solare sau turbine eoliene, pentru a reduce dependența de sursele tradiționale de energie. Aceste strategii contribuie la creșterea sustenabilității stațiilor de epurare a apelor uzate, având un impact pozitiv asupra mediului înconjurător, cât și asupra costurilor operaționale. Conceptul de oraș, respectiv localitatea inteligentă, reprezintă o integrare a mai multor domenii, social, economic și mediul înconjurător, în vederea dezvoltării durabile. Aceste orașe inteligente împărtășesc un obiectiv comun, și anume îmbunătățirea bunăstării cetățenilor și a societății prin intermediul planificării și managementului urban integrat. Stațiile de epurare devin treptat un element cheie pentru un astfel de oraș sau de localitate. Conceptul unui sistem inteligent de canalizare implică faptul că stațiile de epurare nu doar epurează eficient apele uzate, ci permit și reutilizarea efluenților, generarea de energie și obținerea îngrășămintelor. Un exemplu notabil este dat de Suedia, unde un oraș a dezvoltat un proiect în care stația de epurare este asociată cu centrala electrică locală, contribuind cu energie din surse regenerabile. Criteriile cheie ale acestui concept includ conservarea resurselor naturale pentru generațiile viitoare, reducerea amprentei de apă, producerea de energie din nămolurile de epurare, asigurarea autosuficienței stației de epurare atât în ceea ce privește căldura cât și energia electrică și furnizarea surplusului de energie pentru alimentarea instalațiilor urbane externe. Vă mulțumim pentru atenția acordată!